pe care îi iubesc au vârsta conștiinței și apartenenței mele. Se învârtesc în jurul la 20 de ani, se dau crocan și șmecheri și vor să fie stele. Sunt uneori teribili și alteori vulgari. Părinții spun adesea că nu mai știu să-i crească, dar țineți bine minte, voi cei scârbiți de ei, că ei sunt la nevoie armata românească. Dacă sufletul tău înțelege, de la rock până la imnul și ruci, te salut tineret în Adidas, te salut generație în blugi. Dacă sufletul tău înțelege, de la rock până la imnul și ruci, te salut tineret în Adidas, te salut generație în blugi. Există niște tineri marcați de folk și rock, ce au nevoie în țară de spirit și de toate. Și dacă nu am face cultură pentru ei, ei și-ar lua în taină de prin străinătate. Și noi am fost excentrici și noi am fost puliți, nici noi n-am mers la baluri să bânguim tangoul. De ce să trecem astăzi drept niște încuiați pe care îi acrește și enervează noul? Dacă sufletul tău înțelege, de la rock până la imnul și ruci, te salut tineret în Adidas, te salut generație în blugi. Dacă sufletul tău înțelege, de la rock până la imnul și ruci, te salut tineret în Adidas, te salut generație în blugi. Niște tineri care muncesc cumplit, mai hăhăiesc aiurea, mai râd dintr-o prostie. Dar dacă ai nevoie de ei să crezi în ei, aceștia sunt oștenii de astăzi Românie. Există niște tineri cu tenis și cu blugi, să nu-i privim cu ură și cu disprețul rece, că torța începe iată să ardă în mâna lor și ei plătesc de contul mileniului ce trece. Dacă sufletul tău